Planta mărgeluța, știați că face floricele? Ia uitați! Este primul an când înflorește. Ia uitați! Minunată asta! Este o suculentă și este primul an când înflorește. O țin afară, chiar și pe timp de iarnă, dar este adăpostită. Ia uitați! Și mi-a înflorit în această perioadă. Și încă avem bobocei, ia uitați! Încă avem bobocei de deschis. Cât sunt de frumoși! Superbă! Este primul an când îmi înflorește. Dragă de ea!